am visat, bă, că-s copil, bă. Unde am uitat? Am uitat cum să dau drumul ăsta. Ce mă fac, că-s prost, că n-am ce să fac. Dar nu știu unde să apăs. Bă, dar aici nu-i lumină, bă. Nu nimic. Discotecă, ceva, nu? Dans. Aici? De unde pornește, bă, porcăria asta? Hop. De coci aici. Mă duc. Mă duc acasă la mine, mă, că n-am ce să fac. Mă duc acasă, mă. N-am ce să fac. Mă duc acasă la mine aici. Decât acasă, mă duc aici. Am zis că tata m-a lăsat aici, a plecat în Franța, ce naiba. A plecat fără mine, nu m-a lăsat acasă. Oricum rămân fără ei. Așa, ce avem noi aici? Nebuni. Avem numai nebuni pe aici. Așa, barbershop, așa, nu vreau nimic, vreau aici. Vreau afară, oricum, eu trebuie să... Așa, așa. Mă spăl pe mâini, nu pot să mă duc. Bam, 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 bam. Mă pun. Da, da. Treci, bă, copii acasă, fii al dracu să fii. Ce, mă? Treci, dracu, fii al dracu de copil. No, bine, bă, fii al dracu. Mamă. Adică, pe mine nu mai pot.